este al unei fete, cum se spune. E o prietenă, să spunem. Hai să vedem. Da, și o să vă prezint puțin. Încă nu este gata serverul, dai seama. Aici avem o stradă care urcă nu știu unde. Hai să vedem unde vom putea merge. Cei care au multicraft vor ști și sper că abonații mei să vadă acesta și să se mai aboneze încă lume, să facem 100 de abonați. Aici e un sat care l-am salvat că vreau să fac un regat. Să fac shop aici, un seed frumos și aici la fel. Hai să vedem și la altul. Să vedem cum e. Hai, și aici e la fel unul care e mult mai mare și aș vrea să-i fac. Sper că da. Și aici parcă vreau să fac baie, dar în fine. Hai să mergem să vedem ce se mai întâmplă. Ce se mai întâmplă și ce se mai întâmplă. Intrăm prin apă. Aiu, what the fuck? Mamă. Abonați, ați văzut? Ați văzut? Doamne, cum am zburat. Mamă. E cel mai tare. Bun. Nu mă întreba dacă sunt vechi, dar n-am mai postat până. Și vreau să facem o serie bună. Pe care era tare dacă era Sam, Salam și cu alții. Sperăm să... Ok, da, aici vreau să fac ceva. O cabană, ceva de exemplu. Cei care n-au văzut update-ul vi-l prezint. Un topor pentru de admin, un ăsta nu știu ce e ăsta. Și World Editor, cred că le știți. O de ăsta, cred că îl știți sau nu știu dacă l-ați văzut. Și avem aici o bătă din asta, bla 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 și... Aici e o câine prăște și o plăcintă de pepene. Aici e furnitur de decor de bucătărie. Aici avem aici... Nu mă interesează pe voi și aici așa, bla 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 de școală. Și aici avem ăsta, bambus. Bun, să intrăm aici. La animale nu prea avem. Intrăm aici. Aici nu știu de ce un aragaz. Da, astea le știți, cred. Nu cred că le știți. Cu comand, cu de-alea. Command block și de-alea. Bla bla. Bloc nou, da, în fine. Nu e nou, că îl poți lua din mod și pe ăsta la fel. Și sperăm să... Na. Dacă știați, putem să intrăm aici și dacă vă puneți și intrați pe alte servere, vă dă pe caracterul ăsta. Sau pe altul. Perfect. Și acum nu știu ce să mai facem. Măcar să vă abonați, că dacă nu vă abonați, nu cred că mă mai pot întoarce în oraș. Da, urât, urât. Nu știu. Ce plictiseală, încă un sat, perfect. Și am salvat din nou, că am cel mai frumos sat pe care l-am văzut ever. Așa, bam, bam. Sper că v-a plăcut această serie. O să facem o serie mult mai bună. Sperăm să ne mai vedem și să nu uitați să rupeți butonașul de like și de like și de subscribe și ne mai vedem.